Salut! Sunt Cezara. Îți place rochița mea? Știi cât m-a costat? Aproape nimic. Secretul? Simplu. Hainele second-hand. Pot spune că am o pasiune pentru asta. Da, știu, majoritatea femeilor n-are cunoaște niciodată că își cumpără haine de acolo. Dar de multe ori dăm nas în nas fără să vrem și atunci nu mai e niciun secret și nicio imagine. Din păcate timp nu mai am. Fac naveta în fiecare zi. Dar am internet și smartphone și aplicație. Tocmai.ro. Fiecare roșu la semafor și fiecare pauză tocmai a devenit momente de shopping pentru mine. E simplu și rapid. Caut în toate orașele prin care trec și când văd ceva ce îmi place, sun direct și stabilesc o întâlnire în drum spre casă. Mai nou, în fiecare weekend apar cu ceva nou. O rochiță, o bluziță. Fetele mereu se întreabă cum de-mi permit atâtea. Ele nu știu secretul meu. Mulțumesc lui Enică din Târnăveni, Ramone din Reghin și Alinei din Târgu Mureș pentru noua mea garderobă. Și mulțumesc Tocmai.ro. Tocmai.ro chiar te ajută să dai bine în fața prietenelor tale.